Mariana Ciolić, aplauze! Bună seara, bună seara, stimați oaste, bine v-am găsit la această frumoasă sărbătoare. Dragă Valentina și Andrei, unde este tata? Așa, Eva o văd, dar Matei unde este? Matei doarme și Gabriela, draga mea. Haideți să-i aplaudăm, stimați oaspeți, este sărbătoarea lor. Sărbătoarea frumoasă care v-a adunat pe toți aici să petreceți, să vă bucurați pentru el. Iar eu am venit cu daruri și mai întâi vreau să ofer darurile ce acestor două prințese micuțe. Stați să vedem ursuleț pentru Matei, îl ia tata, așa acesta este. Cu aplauze mari, mari, mari! Păi tata tot îi plac ursulețul, așa? Pentru micuța Eva, scumpa noastră, acest ursuleț. Și Matei s-a vizit, Matei! Și pentru Gabriela, draga mea frumoasă, fata e mare deja și bucuria bunilor și a părinților. Pentru tata nu te dă să nu mai cu ursul, dar și ceva o păulică. Cu aplauze mari, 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 tot vă rog frumos să susținem. Aceste floricele frumoase, gingașe, precum e mama acestor trei copilași. Ea ne-a dat naștere, îi leagă, îi crește, tata o ajută, așa de sigur, domnul Andrei. Poftim ajutați, este pentru dumneavoastră, dar tot domnul Andrei vă va ajuta, așa. Și vă rog melodia cea de așa mai lentă, mai melancolică, pentru că urmează un mesaj care vine din depărtare. Și vreau să vă întreb, draga mea Valentina și Andrei, dacă vă percepeți de la cine este? Cum credeți voi de la cine este? Fratele și cum o cheamă? Gheorghe. Așa, badea Gheorghe. Și bunica, o bunicuță lipsește, așa, bunica Alexandra. Eu am scris un mesaj emoționant aici, vă rog frumos să vă faceți așa timp, răbdare să-l ascultați. Dragii noștri, vă felicităm! Astăzi e o zi importantă. Din depărtare toți vă salutăm și vă dorim o sărbătoare minunată. De la bunica Alexandra răsună următoarele cuvinte. Scumpii mei nepoți, vă felicit din tot sufletul să aveți o sărbătoare pe cinste. Pentru voi este pe un început în viață și fie ca îngerii păzitori să vă păzească iubirea și credința și să aveți o viață fără de furtuni și noi. Primiți cătalele vieții ca pe o binecuvântare, iar roatele bucuriei și speranței să vă însoțească la fiecare avântare. Credința și iubirea să vă stăpânească pretutindeni și în fiecare zi, iar împlinirea viselor să vă urmărească, dragii mei nepoți și copii. Steaua ocrotitoare să vă lumineze permanent deasupra voastră. Bunica nespus de mult vă iubește și îmi pare rău că nu pot fi și eu la seara aceasta frumoasă. Dar vă aștept cu mult drag și dor, scumpii și iubiții mei nepoți. Vă doresc o sărbătoare miraculoasă și să vă distrați frumos cu toți. Mesajul ce urmează acum este de la Badea Gheorghe, al vostru bun. Scumpii mei nepoți, vă salut din depărtare, primiți-o mea sinceră urare. Iată că acum prima petrecere a voastră este și nu va fi ultima, fiindcă vă așteaptă o viață de poveste. Badea vă iubește foarte mult, din depărtare cu dor și dragoste vă sărut. Vă doresc sănătate multă să aveți și o copilărie ca podești, să creșteți mari și sănătoși, să nu uitați, sunteți cei mai norocoși, să aveți așa părinți bine, harnici și frumoși. Bun la suflet, iubitor și omănoși. Îmi pare rău că nu pot fi prezent la petrecerea voastră, dar nu am rămas indiferent și am organizat această surpriză frumoasă pentru voi și pentru toată lumea de la masă. Matei, scumpul nostru nepoțel, chiar dacă badea încă nu te cunoaște și nu te-a ținut în brațe nițel, sunt sigur că ești cel mai frumos băiat, cel mai cuminte și cel mai minunat. Eva, prințesa,
poate toți vă cuprinde și vă iubește și vreau strâns în brațe să vă cuprinde, dorește și vă doresc o sărbătoare de vis. Astăzi totul vă este permis, cu moldor și lacrimi pe obraz, poate vă fericită din toată inima azi, să creșteți mari și sănătoși la suflet și la chip frumoși. Mă bucur nespus de mult pentru voi să fiți păziți de greutăți și nevoi, să vi se îndeplinească fiecare dorință și să aveți înțelepciune și credință. Și una vă mai rog, nu vă supărați că n-am nimic și bani azi. Cu sufletul și gândul sunt aici prezent și vă doresc să petreceți excelent! Multă sănătate, bucurie, dragoste și realizări frumoase, mereu portofelul plin cu bani și din partea mea, un sincer, la mulți ani din partea voastră, la Gheorghe! De la Gheorghe din Londra și bunica Alexandra din Belgia. Cu mare drag scuzați, așa a fost un mesaj lung, dar m-a rugat să transmit cuvânt cu cuvânt și mulțumesc că ați avut răbdare. Iar acum vă ofer cuvântul voastră, sora Valentina. Ce vrei să-i transmiți fratelui tău, dragă mea? Ce m-a rugat Badea Gheorghe să fac eu, a spus, Doamna Maria, când ajungeți acolo, drăgostiți-l vă rog tare pe toți, trebuie nu la mine. Tante Maria să se îmbrățișeze pentru Badea vostră, ia veniți așa la mine, să se drăgostești tare, că tare îl iubesc. Și pe Matie, că el a fost cel mai iubit, cel mai brav, îmbrățișarea asta este de dăbărită. Iar acum vreau să vă cânt, cineva că o striga, că vrea să audă muzica. Și vreau să văd cum dansăm, așa, aici la Sângerei. Haideți să vedem cum se dansează aici la Sângerei cu o horă frumoasă și apoi vedem ce mai urmează. Vă invit pe fiecare la o horă de sărbătoare. Prima melodie pentru părinții aceștia minunați care au dat naștere la trei copii frumoși, sănătoși și nașu. Poftiți la nevoie. Bună seara, stimați nași! Și facem o horă frumoasă în toată lumea. Thank you.
Mi-e dat ca de sport.